Am fost întrebată ce fel de pâine recomand. În general, pâinea făcută cu maia este... De ce? Fiindcă maiaua predigeră glutenul și acidul fitic. Acidul fitic știm că împiedică, este cam așa ca un inhibator de enzime care împiedică asimilarea de nutrienți. Și maiaua ajută foarte mult și predigeră și face produsul acela mult mai ușor pentru corp. Facem o pâine pe săptămână, nu fac mai mult. Câteodată se întâmplă să fac două, dar o pâine e suficientă, nu e normă, nu o pâine obișnuită, micuță, rotundă. Și o fac cu făină proaspăt măcinată de noi din ALAC și făină organică, ALAC organic logic, și făină bio-organică în combinație, dar procentul de ALAC este mai mare decât făina albă. Ne place varianta aceasta, nu mâncăm foarte mult, noi oricum avem o masă pe zi și păstrăm post intermitent de ani de zile, cred că avem 5-6 ani de când ținem post intermitent zilnic, cu foarte mici excepții. Dar ni se pare varianta cea mai bună pentru noi, pentru sănătatea noastră, pentru nivelul nostru de energie. Și da, aceasta este varianta de pâine pe care o folosim noi și am încercat și variante fără gluten, am încercat și variante... Mie nu-mi plac variantele de pâine cu bicarbonat. Bicarbonatul sau acel praf de cor sau bicarbonatul de sodiu, în general, sunt niște substanțe greoaie pentru... În momentul în care le gătim, foarte greu pentru sistemul digestiv. Eu asta știu din anii 80, când mama zicea, eu nu vă fac cu bicarbonat și cu d-astea, fiindcă nu va fi foarte greu pentru sistemul digestiv. Deci nu e o chestiune de, ca zis unul și altul, așa am simțit eu, așa mi s-a confirmat ulterior de mai mulți medici care spuneau, da, unii oameni preferă să facă, să imite diverse produse vegane și pun tot felul de substanțe din acestea de afânare, care nu sunt sănătoase. Deci gătite și prăjituri sau pâine cu bicarbonat de sodiu sau de praf de copt sunt foarte, foarte greoaie. Și mulți mi-au spus, păi eu fac pâine cu bicarbonat. Nu e necesar. Maia aceasta este foarte, foarte bună. Adică este o maia pornită de mine de la zero, din făină și apă. Am așteptat cam 3 luni să fie o maia suficient de puternică pentru a crește pâinea. Am împărțit din ea foarte mult, am trimis în stare uscată, nu trimit, să nu îmi ceresc că nu trimit, puteți găsi la alte persoane. De ce? Fiindcă sunt într-o zonă în care ajung foarte greu la curier sau la poștă, nici nu există. Și nu... Sigur veți găsi în alte părți. Deci nu există chiar și pe Facebook un grup sau mai multe care oferă maia uscată sau în stare umedă. Maia mea este, cum v-am zis, pornită de mine, este foarte frumoasă, foarte sănătoasă, miroase foarte frumos, este așa o drojdie vie, naturală și prietenoasă. Oh, ce să mai este... O hrănesc o dată pe săptămână, nu o dată, niciodată pe săptămână, dacă fac pâine în săptămâna aceea, că sunt momente când nu fac o dată pe săptămână, fac o dată la două săptămâni, și atunci când iau din ea jumătate, o hrănesc, deci jumătate din ea o iau și fac pâine cu ea și cealaltă jumătate o iau și îi adaug o cantitate egală de făină și apă și am hrănit-o și o las să stea două ore la temperatura camerei, după care o bag în frigider până la momentul când voi face altă pâine. Și eu nu o hrănesc zilnic, eu nu arunc maia. Maiaua aceea este foarte frumoasă, miroase a oțet și a fermentat și a stricat și a mucegat. I-am avut și în moment rateuri de genul acesta. Și până mi-a ieșit această maia, am încercat, cred că de două ori. Eu oricum cu maia gătesc, adică fac pâine din 2010-2009, cam așa. Dar fiindcă nu, la acel moment călătoream foarte mult până în pandemie, până în 2020, foarte mult călătoream și toată ziua pe drumuri, nu aveam posibilitatea să fac pâine nici măcar o dată la două săptămâni și atunci cumpăram pâine fără gluten, într-adevăr, sau pâine cu maia gata făcută, sau, și nu aveam posibilitatea să o hrănesc și murea. Deci cam așa. Și acum, de când cu pandemie, am zis gata, mă apuc și fac pâinea mea, maia mea proprie și... Nu cer de la nimeni ajutorul, caut eu varianta care merge. Am încercat de două ori, nu mi-a ieșit, am încercat încă o dată. Important să nu vă dați bătuți. Pe YouTube găsiți tot felul de rețete. Pe site-ul meu există o rețetă de pâine cu muguri de brad, cu făină din... Nu cu muguri din brad. O pâine fără frământare din făină de muguri de alun.
Și acolo este chiar un link de unde am început eu, de unde am învățat despre cum să-mi fac maiaua. Și da, acest fel de pâine fac eu fără frământare, nu stau să frământ pâinea fiindcă nu am timp, nu stau să o îngrijesc așa cum fac toți cu, cu pâinea făcută cu maia, să o aerez de nu știu câte ori, să o fold, să o împar, să o împăturești, să o fac. Nu, eu nu am timp de lucruri de astea. O să vedeți cât de simplă este rețeta și este foarte bună și este un aluat așa mai moale și nu-i tare aluatul acela, dar este extraordinar, adică atât de bună și așa de bine digerată și se văd foarte mari găuri în interior și noi suntem foarte mulțumiți de ea. Cumpăram în trecut o pâine asemănătoare de la cineva, dădeam o avere pe ea, undeva la 20 de lei kilogramul și acum am reușit să facem aceeași pâine, să ajung prin experimentare și repetare și multe eșecuri, că pe mine nu mă descurajează eșecurile, fiecare eșec e un pas înainte. Am reușit să facem o pâine foarte bună, adică eu în casă și iubesc procesul de a face lucruri în casă și de a avea timpul necesar de a mă ocupa și de acest lucru. Și da, cam asta este despre pâinea cu maia pe care o consumăm noi și detalii pe site-ul meu găsiți. Cine are nevoie pot să ofer link la acea rețetă de care aminteam.